mare, că primarul-i socru mare, lăutarii sunt vestiți, de la București veniți. Zine ora lăutare, că e nuntă de neam mare. Invitați neinvitați, verișori și ailor frați, rude mai îndepărtate, ajută pe la bucate, vin adus cu damigene, e pus totul în urcele, orice om la nuntă vine, unde-ar sta la masă-i bine. Cel mai mare e primarul, de la nuntă-ți dă hectarul. Dacă vrei pământ de casă, vine invitat la masă, cum mai trage lăutarul, că vine și pădurarul, toată pădurea e a lui și fratele socrului. E gardianul și bărbul cu polițaiul, cântă lăutarul, că vine veterinarul, e nevoie și de el, că ai vacă și vițel, cu nevasta profesoară, o să ai copii la școală. Iar preotul satului este nașul mirelui, ce mai nuntă frățioare primește dar fiecare, ce mai nuntă ca-n povești, să tot bei să-i chefuiești. Vă poftim pe toți la nuntă, unde ridești vă cântă, ce mai nuntă ca-n povești, să tot bei să-i chefuiești. Vă poftim pe toți la nuntă, unde ridești vă cântă. Uite, așa începem astăzi emisiunea, stimați spectatori. Mulțumim Mituța și Dumitru Ridescu, un cuplu pe scenă cât și în viață. Și cum orice lucru frumos începe frumos în viață, orice lucru, o cumetrie, o cununie, la pornire de drum, ca să zic așa, când doi se iau, se începe cu muzică. Mulțumesc tare mult pentru că ați acceptat invitația noastră. Și am început astăzi să vorbim despre longevitatea în cuplu. Nu știu dacă și cât contează într-un cuplu bucătăria. Bănuiesc că dragostea mai trece și prin stomac. Și vreau să-i mulțumesc și unei doamne din public care astăzi, înainte de emisiune, ne-a făcut o surpriză și ne-a hrănit pe toți cu prăjituri. Mulțumesc tare mult, doamnă! Mulțumesc tare mult! Uite, așa începe o emisiune. Astăzi începe un alt fel de siesta show, dar vom vorbi și lucruri serioase și vom vedea de ce nu țin căsniciile mai nou în România. Și vorbim aceste lucruri serioase cu domnul Radu Nicolae Cocea, psiholog și psihoterapeut, care a venit în această după-amiază alături de noi. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Așadar, trebuie să aflăm de ce se desfac căsniciile și mai ales care ar fi secretele unei căsnicii, da, de durată. La întrebările astea o să vă rugăm să interveniți, da, de câte ori doriți acest lucru și de câte ori este cazul. Că nu vorbim, nu vorbiți aiurea, normal că nu. Aș începe prin a vă întreba, aș începe prin a vă întreba dacă se mai căsătoresc tinerii în ziua de astăzi. Păi, tocmai ne-ați cântat ca la nuntă. Din activitatea noastră curentă, noi cântăm într-o locație unde în fiecare sâmbătă și duminică seara sunt câte 3 petreceri. Da, se căsătoresc tinerii și sunt adorabili, fac niște nunți atât de frumoase și în ultimul timp chiar respectă tradiția, vor să se fure mireasa, vor să fie găina la nuntă, vor să... Dar petrecere de divorțuri? Nu, nici cum. Că mai nou sunt la modă și... Probabil că petrec acasă treaba asta. E problema. Eu le doresc să nu
petreacă așa momente. De câți ani să formați un cuplu și pe scenă și în viață? Păi, de 34. Da, și ne-am luat prin dragoste. Suntem căsătoriți din 1980 și am avut un an de prietenie foarte frumos, așa cum era atunci. A venit, v-a cerut prietenia? O să vă întreb acum ca la oracol, ce este dragostea? Păi dragostea este totul. Cum este fără dragoste cel mai nu se frumos? poate Nu întemeia nimic. învățați-ne că dacă stăm să ne uităm în jur, lucrurile s-au cam schimbat. Acum dragostea înseamnă cont în bancă, mașină... Păi de aceea vin divorțurile și... Pentru că nu Petrecerile se pune... despre care spuneați puțin mai devreme apropo de divorțuri, de aici vin. Dacă te căsătorești ținând cont că tipul ăla are conturi în bancă, mașină, nu știu de care și nu știu ce Sau mai pentru are. că viitoarea soție este celebră, mă rog, da? Astea nu țin. Noi nu negăm că lucrurile stau așa pentru că avem 2 copii. Avem o fetiță de 30, o fată de 33 de ani și un băiat de 30. Tot fetița lui mama rămâne. Și băiatul este necăsătorit și așa se plânge la mine. Spune, mami, fetele acum sunt foarte pretențioase. Vor să ai bani foarte mulți, să ai mașină foarte scumpă, să ai telefon foarte performant și să le duci și să le plimbi și să le oferi mult. Păi și când te mai căsătorești? Nu, când ne mai căsătorim, dacă le oferim toate astea, după aia noi ce mai realizăm în viață? Ca și cuplu trebuie să realizezi ceva. Ok, deci eu înțeleg că reprezint partea de teorie și dumneavoastră reprezintă partea de experiență în viață, da? Practic. Și noi suntem tineri învățăcei. Ok, eu teoretic, da. Înainte de bani au fost pământul, da? Înainte de pământ a fost, nu știu, aurul sau... Deci, da, erau pământurile și salbele de galbeni. Întotdeauna partea materială a fost importantă în dragoste. Deci, practic, teoretic, da, din punctul meu de vedere, găsim pe cineva, poate că primul lucru apare atracția, după care începem să ne convingem de toate calitățile. Deci, dragostea e așa, o parte foarte animalică, aș putea spune, și o parte foarte rațională. În măsura în care există aceste, da, vorbeam de înainte de bani, de mașini. Okay? Era zestrea înainte. Era zestrea. Nu se lua fata fără zestre. Da. Aia rămânea fată bătrână dacă n-avea un petec de pământ. Deci există, clar, bun, ok, ca să, spuneați să le ofere părinții copiilor ca să poată, nu, cred că dacă le-ar oferi părinților, părinții dacă le-ar oferi copiilor, le-ar crea un mic dezavantaj, pentru că această zbatere de a găsi un partener, și e o zbatere și poate vă ofer mai multe detalii pentru că am mulți clienți pentru care chestia asta chiar reprezintă o zbatere, de a găsi un partener, de a-l păstra, de fapt te dezvoltă ca om, ca persoană. E mai greu să găsești sau să păstrezi? Cred că e mai greu să păstrezi. Da. Chiar există un film în care personajul principal se îndrăgostește de un sistem de operare. De ce? Pentru că să păstrezi o relație, ce înseamnă? Păi să comunici, să faci compromisuri, să știi să vorbești, să mai suporți și să empatizezi cu celălalt în anumite situații. Deci e greu. Dar eu mă întreb de ce, Doamne iartă-vă, e greu, dar nu e imposibil. Haideți să nu spulberăm toate speranțele. Foarte bine spus, pentru că ăsta e mesajul. Dacă ar fi să transmit un mesaj, acesta ar fi un mesaj pe care aș vrea să-l transmit. E greu, dar merită, de fapt. Da, care ar fi să-mi reiau puțin ideea. Mă întreb de ce oare s-au răsucit cumva valorile înainte. Fata era cea care venea cu zestrea la băiat, băiatul nu avea nicio treabă. Acum, din contră, fata îi spune, măi, dacă nu ai, așa cum ne-a subliniat doamna, n-ai ce să cauți în viața mea. Venea cu zestrea la băiat, dar venea cu zestrea la băiatul potrivit. Adică nu alegea un băiat care să nu poată. Alegeau părinții. Alegeau părinții, exact. Și zestrea de obicei se ducea nu și la bărbații care aveau o avere oarecum similară. Deci nu cred că să luau săraci între săraci, bogați între bogați. Cred că da. Se împărțeau lucrurile. Și vorbeam de dragoste. Adică povestea cu cenușărea asta nu mai funcționează? La noi, de exemplu, nu s-au petrecut lucrurile așa, adică noi ne-am cunoscut simplu printr-o scrisoare. Eu am vrut să-l întreb pe Dumitru Ridescu, care era interpret foarte cunoscut în zona noastră atunci, și eu vroiam să cânt și eu. Și atunci i-am scris o scrisoare cu niciun fel de
altă tendință decât simplu l-am întrebat cât este de greu acest drum. Aveam 19 ani și îmi doream să... Știi ce frumos a fost? Păi nu știu, spuneți dumneavoastră. Să perseverez. Mi-aș fi dorit mult să fiu actriță, dar am avut neșansa să nu am pe tatăl meu alături chiar în anii aceia și atunci eu vroiam pe scenă. Eu de la 3 ani am fost pe scenă. Și l-am întrebat, lui s-a părut scrisoarea mea cu totul... Pe nu știu, să lăsăm pe dânsul să spună specială, ceva așa impresionant. spune. Ce ați văzut dincolo de unic rândurile în din viața scrisoare? mea, ceva îmi spunea acea scrisorică. Mai primeam scrisori, dar nu interesantă ca acea scrisoare. I-am dat răspunsul că este un drum foarte greu, nici cum ușor, trebuie să perseverezi foarte mult, pentru a deveni un interpret cunoscut trebuie să muncești foarte mult. Eu așa am procedat și am reușit. Deci la dumneavoastră ați ținut dragostea, ați ținut... Absolut. Nici cum nu m-am gândit. Și legătura profesională la urma urmei. Absolut. I-am dat un răspuns și în același timp am rugat-o ca într-o anumită dată, când aveam un mare spectacol la o grădină de vară cu mulți artiști, ne-am să văzut. vină să ne cunoaștem, să o cunosc, bineînțeles, și să o ajut. Dar sigur a venit acea zi foarte interesantă în viața noastră. Și n-ați mai lăsat-o să În timp plece. ce cântam, am fost anunțat să ies la poartă. Erau sute de oameni care trebuia să intre în grădină. Repetam cu orchestra. Pășind un prag, mi-a apărut chipul ei în față, bineînțeles, imaginea, și mi-am zis, asta e a mea, pășind pragul. Dar n-am realizat, eram prea ocupat ca să pot să-mi dau seama ce se întâmplă în viața mea, în mentalul meu, sau nu știu. Și am ieșit la poartă, în spatele acelor sute de oameni. Sigur că era ea pe care nu o văzusem nici într-o fotografie, bineînțeles. Nu? Și... Da, pentru că eu i-am scris câteva rânduri și nici de cum nu i-am trimis o fotografie. I-am trimis o ilustrată cu o fată îmbrăcată în Da. Eu v-aș întreba și când v-ați sărutat prima oară, ar fi interesant. Păi, ne-am sărutat, nu te supăra, imediat ne-am sărutat. Asta este foarte Asta arăta extraordinar. Asta înseamnă adevărata dragoste. Haideți să urmărim un material despre motive de divorț, o statistică făcută de colegii noi. Material, vă rog. Ca de obicei, tu de fiecare dată vrei să pleci, nu-ți pasă de nimic. Nici măcar pleci, așa ignori, nu suport cum ignori. Nu suport cum ignori, dar nu ascultă-mă. Ascultă-mă, vorbesc cu tine. Nu! Nu! Nu mai urla, se aude în bloc. Se spune că dragostea durează 3 ani. Statistica de anul trecut ne-a arătat însă altceva. Cele mai multe perechi care au decis să divorțeze în anul 2013 au făcut acest lucru după mai bine de 20 de ani. Alte 4600 de cupluri au divorțat după 10 ani de mariaj, iar peste 600 de perechi s-au despărțit la mai puțin de un an de la nuntă. Potrivit datelor de la Institutul Național de Statistică, 1 din 5 căsătorii s-a destrămat anul trecut. Aproape 60.000 de români au divorțat în fața judecătorului sau a notarului. Cele mai multe divorțuri au avut loc anul trecut în capitală, Constanța, Iași și Prahova. Fie că aleg să divorțeze după 5 sau după 20 de ani, motivul principal pentru care o fac este infidelitatea. Psihologii spun că trădarea încrederii partenerului de viață este un pas care poate fi foarte greu trecut cu vederea, oricât de mult vei încerca să repari greșeala. Dar în secolul vitezei și al multiplelor opțiuni, nu ne-ar mira să descoperim că nu avem doar unul, ci mai multe suflete pereche pe cap de locuitor. Sunt hotărâtă să intentez acțiune de divorț. Bănuiesc că aveți motive întemeiate. Foarte întemeiate. În primul rând, nepotrivire de caracter. Conform codului familiei, nepotrivirea de caracter nu este un motiv. Nepotrivirea de caracter se stabilește înainte de căsătorie. Să știți! În topul motivelor de divorț stau pe primele locuri și violența fizică, dar și dependența de alcool, de multe ori combinate. Nici banii nu aduc fericirea în cuplu, oricât de multe vacanțe în străinătate sau vizite scumpe la psihologul de cuplu s-ar scădea de pe cardul familiei. Din contră, banii pot duce la multe certuri într-un cuplu. Fie nu sunt deloc, fie sunt cheltuiți cu alte scopuri de către unul dintre parteneri. Iar specialiștii mai atrag atenția asupra unui aspect. Numărul mare de divorțuri, mai ales în cazul cuplurilor durabile, care au împărțit același destin timp de 20 sau mai mulți ani, ar putea fi și din cauza frustrărilor acumulate în cuplu.
Mulți români treziți în mijlocul erei moderne și a opțiunilor la doar un click distanță se întreabă cum ar fi dacă sau de ce să nu încerc asta și de cele mai multe ori încearcă să afle răspunsurile la aceste întrebări în afara căsniciei, fără să-și implice partenerul de viață în noile sale experiențe. Mulțumim tare mult colegii noastre, Ioana, care a realizat acest material. Deci am văzut, oamenii mai se și căsătoresc, mai divorțează, dar în urma unor analize se cam divorțează în masă, ca să zic așa. Adică nu mai rezistă căsătoriile, nu mai există. Chiar eu am văzut la o primărie din sectorul 2, dacă nu mă înșel, primarul a avut fel de acțiuni vis-a-vis de cuplurile care au depășit, nu știu, 20 de ani, 50 de ani, ceea ce era binevenit. Și oamenii chiar am stat și am cunoscut un asemenea cuplu, mi s-a părut extraordinar, se iubeau și după 50 de ani de stat împreună. Eu, ca și tânăr, mie mi se pare ușor fantastic să stai cu cineva atât, adică e extraordinar, eu nu mă văd făcând acest lucru, poate și datorită vieții pe care o am. Nu știu, cât ne influențează societatea în care trăim, cât ne influențează, cât câștigăm sau știu eu ce alți factori exteriori care ar putea să ne aducă neplăceri în cuplu. Da, numărul mare a celor care divorțează după 20 de ani aduce o altă problemă. Aici vorbim despre longevitatea în cuplu, dar am putea să vorbim și de cuplul... Mai există longevitate în cuplu? Există, da. Am putea să vorbim și de cuplul și longevitatea, și adică anume felul în care cuplul afectează longevitatea ambilor parteneri. Și într-un studiu făcut cam pe 3000 de oameni, pe parcursul a 30 de ani, au vrut să vadă cine trăiește mai mult și au observat că pentru femei a fi singură e relativ suportabil. Pentru bărbați, a fi singur la o vârstă înaintată scade foarte mult durata de viață. Nu mai are grijă, nu mai are cine să aibă grijă. Deci atâta vă spun că din statistica prezentată, la atât de multe divorțuri după 20 de ani de căsătorie, asta e o problemă în primul rând pentru bărbați. Înseamnă că bărbații au nevoie de o dragoste stabilă, mai stabilă decât femeile? Cred că singurătatea pentru bărbați e un factor care accelerează o anumită tendință spre depresie și spre alte boli. Deci singurătatea la o vârstă mai înaintată. Da, am văzut că unul dintre motivele care duc la separare, la divorț, este infidelitatea. Acum nu spun că se întâmplă lucrul ăsta mai mult din partea bărbaților sau din partea femeilor, dar ne afectează oarecum și vremurile pe care le trăim, pentru că, spre exemplu, dumneavoastră povesteați de o scrisoare pe care ați trimis-o. Acum... Să mă ierte Dumnezeu, poți să-ți înșeli foarte ușor partenerul, da, doar cu un simplu mesaj de pe telefon. Aici intervine faptul că vorbind atât de des și văzându-te atât de des, sigur că li se urăște probabil unul cu celălalt. Da, are dragostea, știu eu, anotimpurile ei, adică într-o relație. Păi, hai să vedem. E relativ logic. Când se întâlnesc două persoane, care e primul lucru care apare? De obicei, atracția fizică. Da? De aici în sus, cum am spus. Ați văzut-o doar de aici în sus. După care persoanele încep să se întâlnească, vorbesc, petrec timp împreună și pot apărea emoții, sentimente, da? Adică niște afecte mai durabile. Bun, la nivelul ăsta, eu știu că, în mod normal se vorbește de o relație de cuplu. Eu nu îi spune relație de cuplu, îi spune relație de întâlnire amoroasă. În sensul că persoanele sunt bine împreună în prezent, dar nu își fac planuri de viitor. Bun, deci ăsta ar fi poate anotimpul primăvara. Timpurie. Da. Și vara ar fi această perioadă în care se întâlnesc împreună, se simt bine împreună. Dar ce se întâmplă e că unul, și din câte știu de obicei femeia, la un moment dat spune vreau mai mult. Dar nu, poate nici ea sau uneori și bărbații, dar din experiența mea în general femeia, nu spune exact ce înseamnă mai mult.
Dar spunem mai mult și unii bărbați în această situație sau unele femei se simt prinse în capcană. Doamne, ce vrea, dar nu e bine că stăm aici, suntem bine. Ce să ne gândim la viitor? Toamna. Nu ne e bine. Știați, și din experiența mea să spun că se întâmplă așa. Da. Da, exact. Deci bărbații vor, dar nu e bine, de ce să vrem? Da, de ce să schimbăm starea de bine când o avem? Asta e un moment tensionat pentru un cuplu și poate degenera într-o toamnă și într-o iarnă, da, într-o despărțire. Ideal și ceea ce le propun cuplurilor este să conștientizeze foarte bine ce înseamnă cel mai mult. De obicei e ceva destul de simplu, dar greu de conștientizat uneori. Adică poate să fie o casă, poate, împreună, poate să fie un copil, poate o să vă rugăm să țineți microfonul. Poate să fie vorba de gestionarea unei afaceri împreună. Ok. Sau ceva nu atât de, clar, clasic. Poate să fie un anumit stil de viață. Eu cu femeia aia mă văd peste 20 de ani mergând la teatru sau plimbându-mă. Deci, ce propun e o conștientizare foarte, foarte, foarte clară a proiectului de viață. Ce vreau eu de la acea persoană. Da, n-ar fi bine ca în timpul primăverii și al verii să presărăm aceste anotimpuri cu mai multă comunicare? Ba da, dar primăvara și vara cred că avem o anumită limitare a comunicării și a aspectului rațional. Domină un aspect animalic. Suntem mai empirici, facem. Da. Și atât. Și nici n-aș încuraja, adică pentru a apărea această dorință de mai mult, e nevoie să trecem prin primăvară și prin vară, pentru că altfel dacă mergem în minte și mergem în minte cu ideea de partener ideal sau de viitor soț sau viitoare soție și cum vedem pe cineva care ne place, poate cum s-a întâmplat la dumneavoastră, dar e un caz fericit. Cum vedem pe cineva, el este sau ea este, putem să... poate să fie ceva fals, pentru că noi avem o imagine în minte pe care o proiectăm pe celălalt și îi spunem, de fapt, mesajul trimis este: tu trebuie să fii așa, ca imaginea mea ideală. Și asta poate fi o sursă și de conflict, dar și de înțelegeri care duc la toamnă și la iarnă. Da, ce facem cu acea metodă de schimbare a partenerului sau cel puțin de a încerca să-l schimbăm pe partener așa cum ne dorim noi? Orice cuplu presupune schimbarea celuilalt. Deci chestia și, da, știu, spun câte unii, domnule, mi-e frică să nu mă schimbe. Nu vreau să mai stau în relație, mi-e frică să nu mă schimbe. Asta înseamnă un cuplu, înseamnă că fiecare moment petrecut reprezintă o influență exercitată asupra celuilalt și invers. Și ne schimbă o relație de cuplu, da. Deci cred că ideal ar fi să plecăm cu ideea că da, putem accepta să fim schimbați într-o anumită măsură, bineînțeles, putem să avem anumite limite peste care să nu trecem, dar nu, de exemplu, anumite valori. Până la urmă, căsătoria înseamnă să faci compromisuri, înseamnă un compromis? Da, chiar un psihoterapeut celebru spune așa: orice căsătorie este un eșec. Asta pentru că întotdeauna poți vedea defectele celuilalt, poți să vrei să nu faci compromisuri. Să le vezi târziu. După ce trece primăvara, despre care vorbeam noi. Exact. El spune asta pentru că poți să treci peste un eșec. Și asta înseamnă compromisul. Chiar dacă e dificil, chiar dacă sunt multe discuții, scandaluri, în măsura în care este suportabil, bineînțeles, pentru fiecare, și asta definește, să te întorci mereu la acel proiect de viață, la acel, și aici o să folosesc un cuvânt care e foarte important pentru relație de cuplu, la un angajament. În sensul că da, ne certăm, am avut o discuție, hai să vedem cum putem trece peste lucrul ăsta. De ce? Pentru că de fiecare dată pe mine mă împinge acel angajament pe care mi l-am luat înapoi. Până când nu mă mai împinge, e adevărat, dar asta vreau să spun că... Nu trebuie să te obsedezi acel angajament. Părerea mea, pe noi doi, adică pe mine cel puțin, niciodată nu... ciondărit, așa cum se spune în popor. Am avut niște probleme, dar nu grave. E cicălitoare? Vă cicălește mult? Nu. În general, e un om exemplu pentru viață. Eu mă străduiesc o să mamă, o soție extraordinară, caz unic, dar poate noi suntem unici, exact ce am vorbit și până acum în câteva rânduri. Dar ne cunoaște lumea de viață. Mă străduiesc să nu-l presez, să nu-l controlez, să nu chiar aibă îmi impresia dă posibilitatea sau îmi dă voie să hotărăsc în multe situații. Deși într-o familie atât de unită, lucrurile trebuie discutate. Comunicarea există foarte mult la noi și da, tu cum zici? Da, păi nu știu, cum zici tu? Cum e mai bine? Păi eu știu cum zici tu, deci
Se lasă întotdeauna. Poate când au apărut copiii am mai avut unele contradicții, pentru că eu m-am ocupat de copii și uneori soțul meu a vrut mai mult, el a vrut mai mult pentru băiat, să facă muzică, să facă teologie, să facă și ați avut, mai mult. Ați avut și uneori pentru mine a fost efortul maxim să fiu și pe scenă, să fiu și acasă, și soție, și mamă, și totul. Să gătesc, de poezie populară. Și da, vom discuta toate acestea după o scurtă pauză, când vreau să-mi povestiți și dacă ați avut cumpene mai puternice în viață, Doamne, când era, cât faci. Haideți să luăm o scurtă pauză și revenim. Chiar dacă tendințele vin și trec, stilul nu se va demoda niciodată. Bine v-am regăsit la o nouă ediție Stil și Tendințe. Învață cum să trăiești frumos și sănătos de la realizatoarea emisiunii, Cristina Matei. Modă, coafură, machiaj, shopping, vedete. Stil și Tendințe, sâmbătă de la ora 14 la TVH. În curând, bacalaureatul, un examen care nu trebuie ratat. Spațiul, prin definiție, este obiectul de studiu al geografiei. Capitolul de sistematică sau clasificarea lumii vii. Dacă v-a scăpat ceva, urmăriți consultațiile la matematică, română, fizică, istorie, geografie, biologie și chimie. Microcosmosul luminat de macrocosmos. Randamentul celor două motoare. Preuniversitaria, de luni până joi de la ora 17 la TVH. Bine v-am găsit, iată subiectele ediției. Replicile dure dintre palate continuă. Încă un caz șocant de violență. Nuntă fastoasă. Stop! Noi vă propunem altfel de știri. Vă arătăm o Românie optimistă cu oameni valoroși. Reportajele noastre chiar vă aduc informații utile. Vă face mândri că sunteți români. Vă prezentăm realitatea în mod obiectiv, fără exagerări. Pentru că ne pasă de sport, vă aducem știrea din spatele știrii. De la actualitate internă și internațională la cele mai noi descoperiri, toate la Infomagazin, de luni până vineri la ora 20. Infomagazin, știrile la care chiar vrei să te uiți. De minute de sănătate curată, interactivă cu cei mai buni medici și terapeuți din România. Ești în fața micului ecran la ora 12 și 30 de minute la Medicina Live. Am revenit, stimați telespectatori, și așa cum v-am promis înainte de pauză, haideți să aflăm dacă familia Ridescu a avut acele cumpene în viață peste care probabil au trecut mulți dintre noi și dă Domnul să treacă cât mai mulți, să nu la prima ceartă fiecare să-și ia bagajul și să mute la părinți de unde au venit. Ia spuneți-mi, ați avut, n-ați avut? La microfon, dacă îmi spuneți, vă auzim și noi și telespectatorii. Deci sunt obișnuit cu microfonul. V-am surprins eu cu întrebarea mea. Nu putem vorbi de cumpene. Deci la noi probabil că suntem, eu știu, sau am fost și suntem un cuplu chiar aparte de lumea asta. Eu mi-au ce mi-a dat mama și plec. Ailaltă și asta. N-a fost lucrul ăsta. Eu mi-au tot ce am plecat la mama. Dar a fost în primul rând dragostea. Există foarte multe cupluri, dragostea întâi, care s-au și destrămat până la urmă. Au realizat un album, două, au devenit cât de cât cunoscuți, dar s-au pierdut. Da, la artiști există moda asta. Moda în sensul că sunt tentațiile mai mari. Unul dintre ei nu suportă ca celălalt să fie mai plăcut și mai iubit de public. Da, invidia există. Dacă se iubesc
chiar dacă se iubesc între ei, dragostea publicului este cu totul altceva. La noi lucrurile stau așa, noi facem unul pentru altul. În timp ce suntem pe scenă, eu fac orice pe lumea asta ca ea să iasă bine. Ea e foarte convinsă că eu ies extraordinar. Asta este foarte dar în același timp, cu mare dragoste ca eu să ies după calitatea mea, zice ea. Eu cred că dacă nu uiți să te respecti, chiar dacă te iubești, dacă nu uiți să te respecti, cred că totul merge foarte bine. Da, exceptând cazul noastră. Și să nu-i faci celuilalt ceea ce nu ți-ar plăcea să-ți facă el ție. Da, există dragoste sinceră în lumea asta artistică, în lumea oamenilor cunoscuți, în lumea mondenă? La noi există și cred că mai sunt și alții. Credem, ba, eu cred că mai sunt oameni care se iubesc sigur. foarte mult. Și mi-aș dori, jur că mi-aș dori să fie multe cazuri așa. Dar nu le știți. Dar ele există, sunt Domnule psiholog, Lumea e împărțită, sunt și oameni care se iubesc, sunt artiști care sunt mari artiști și au și familii extraordinare. Sigur, artiști mulți. Eu cred că există și o să vă dau exemplu căsătorilor aranjate, da, de mult. Nu se alegeau oamenii, da, se alegeau din cauze de zestre sau bun. Dar odată văzându-se împreună, ce gândeau? Și dom'le, dacă toți sunt cu persoana asta, hai să o iubesc, sau interacțiunea de zi cu zi, dacă era o până la urmă e benefică treaba. Aducea cu sine acest sentiment. Și cu atât mai mult astăzi, da, indiferent care au fost motivele care au adus două persoane împreună, dacă interacțiunea este una benefică și mă refer la calitatea relației, cred că acest sentiment se poate dezvolta. Și dumneavoastră au spus că dragostea i-a ținut împreună și eu sunt puțin sceptic. Ceea ce bănuiesc, pentru că i-am observat aici, ceea ce bănuiesc că a fost principalul factor care i-a ținut împreună a fost această calitate a comunicării. Chiar studiile spun, John Gottman a observat cuplurile în secvențe de interacțiune și ajunsese să poată să spună, și ajunge, poate să spună dacă în urma unei secvențe de interacțiune de 5 minute acel cuplu va fi împreună peste 5 ani sau nu. Și, bun, cum reușește să-și dea seama? Și un factor a reieșit ca fiind foarte important. Numărul de afecte pozitive față de numărul de afecte negative. Dacă un cuplu reușea să aibă o cantitate de 5 afecte pozitive la unul negativ, atunci aveau șanse mari să fie împreună. Și care este principala modalitate de creare a acestor afecte dacă nu comunicarea și cuvintele? Ce înseamnă afecte? Ca să o emoție, o trăire emoțională, o stare emoțională în momentul prezent. Da? Bine, având în vedere toate acești factori, viața omului este împânzită de emoții, unele mai mici, altele mai mari, dar eu mă întreb, și de-aia încercam să duc discuția către legăturile astea dintre oameni cunoscuți, dintre vedete, unde de multe ori noi ca privitori vedem dincolo de un show mediatic o mică înțelegere, un parandărât, ca să le zic așa. Adică nu mai există dragoste, nu mai există respect, atâta timp cât vii undeva în fața publicului și îți spui tot ce ți se întâmplă acasă. Nu mai speli rufele decât în public, aia nu mai e dragoste, aia nu mai e familie, ăla nu mai e cuplu. Atâta timp cât eu vin și vă spun noastră la televizor, domnule, eu am probleme, ea de câte ori se ceartă cu mine, e mută și nu mai zice nimic. Și știm cum mutul joacă la petrolul. Îmi imaginez că le e foarte greu. Adică gândiți-vă că pe lângă toate greutățile zilnice, pe lângă toate greutățile în cuplu, mai există în plus această presiune să nu ne vadă și alții. Sau dar noi mergem să le arătăm. Noi mergem direct să le arătăm tuturor. Păi se poartă senzaționalul și de aceea. Și senzațional și în direct și în exclusivitate avem un material pentru dumneavoastră, stimați telespectatori, statistica divorțurilor celebre. Haideți să vedem materialul și revenim să dezbatem materialul, vă rog. S-au îndrăgostit, s-au iubit și s-au căsătorit. Anii de căsnicie însă mai mult i-au înstrăinat decât să-i apropie, așa că au decis să o ia pe drumuri separate. Tot ce-a fost în viața mea odată, voi lăsa uitării.
Anul 2013 a fost unul în care cuplurile vedetă din România au făcut coadă la ușile tribunalului. Andreea Marin și Ștefan Bănică, Gabriela Cristea și Marcel Toader, Iulia și Mihai Albu, care între timp s-au și împăcat, Diana Dumitrescu și Ducu Ion sau Adriana Bahmuțeanu și Silviu Prigoană, care au decis să divorțeze pentru a 5-a oară. Ecoul divorțului lor îl auzim până astăzi pentru că, așa cum ne-au obișnuit de câțiva ani, toate rufele murdare din familie s-au spălat cum altfel decât în ochii tuturor pe canapelele de la televizor. Anul trecut a fost unul cu despărțiri și la Hollywood, Catherine Zeta-Jones și Michael Douglas, Miranda Kerr și Orlando Bloom sau Monica Bellucci și Vincent Cassel, numărându-se printre starurile care și-au spus adio anul trecut. Nu m-am gândit la despărțire, acum când eu credeam mai mult în dragoste. Deși au trecut doar 6 luni din anul 2014, divorțurile cu ștaif s-au ținut lanț. Bianca Drăgușanu și Victor Slav au fost primii care au mers la notar, ținându-se de mână și ținând un popor întreg cu sufletul la gură. După doar 6 luni de mariaj și mii de euro în conturi, cei doi au rămas acum doar prieteni, cu beneficii, cum zice americanul. Surpriza mare a venit din partea Valentinei Pelinel și a lui Cristian Boureanu, care după 7 ani de mariaj au decis să meargă pe drumuri diferite, din motive doar de ei știute. Ultimii pe listă sunt Bogdan și Mirela Stela, care și-au anunțat divorțul pe Facebook după o relație de 10 ani și un mariaj de 8. Mulțumim tare mult, colegii noastre Ioana, și mă rog pentru tine să nu te afecteze acest material când o să te căsătorești. Noi aflăm despre aceste divorțuri, le aflăm din presă, sunt mediatizate. Acum nu știu dacă sunt aici sunt și multe sau mari interese, și problema. Adică e un comerț cu sentimente? Absolut. Un comerț cu căsnicii? Da, societatea noastră de astăzi e atât de poartă și nouă ni s-a propus... Nu de mai găsim acea longevitate în cuplu. Deci și nouă ni s-a propus să facem lucrul acesta pentru popularitate, pentru a apărea de nu știu câte ori într-o anumită emisie, într-o anumită... Ce? Că vă certați, da, că vă să ne certăm, să spunem că ne-am... Aveam un foarte bun prieten și spunea, hai să scriu despre voi, că la nuntă ați fost prins ori tu pe doamna Mituța, zicea el, ori invers. Cu socurul, cu ginere, cu nașul. Prinde bărbat. Și cam cât costă... Și 2 săptămâni de zile apăream într-un ziar care era de mare audiență atunci, acum câțiva ani de zile. Nu trebuie. Avem niște zeci de albume și avem un nume prea frumos. Noi suntem nu numai un cuplu folcloric, dar și un exemplu pentru societate. Așa au căzut lucrurile. Da, aveți fini, ați cununat? Da. Ca să dați exemplu. 10 fini cununați, avem, cred că 20 de copii. Lumea, mai vin finii la naștere, mai întrebe. Câte 1, 2. Mai rar, dar sunt greutățile vieții de astăzi, nu avem pretenție. Faptul că ne sună, nu uită de ziua noastră. Să mai întrebe pe naștere, cu tradiția. Uite, și apropo de lucrul ăsta, mă întorc la ce vorbim mai devreme. Sigur, în branșa noastră, apropo de cupluri, nu știu cine mai a avut o situație de asta stabilă, serioasă, grozavă ca a noastră, nu mi-amintesc. Adică 30 și... 30 și oameni în firea lor. Se pare foarte mult, dar eu sunt un burlac convins și atunci, probabil, din această cauză... Fii atent că poți mai discutăm până la sfârșitul emisiunii. Domnule psiholog, v-aș întreba, am văzut în materialul de început din prima parte, dacă se tratează nepotrivirea de caracter. Da, se tratează. Cu ghilimele nu e ușor. Nu e ușor. Nepotrivire de caracter înseamnă un singur lucru. Înseamnă, vorbeam de relații terțe, da, de infidelitate mai devreme. Și voiam să zic că există două aspecte. Ok, există infidelitatea, faptul că un partener are o relație cu o persoană terță, și mai există ceva, mai există gelozia. Și în sensul că nu atât infidelitatea cauzează o despărțire, cât gelozia celuilalt. Gelozie înseamnă dat telefoane, reproșuri. Bun, ok, nu propun nimănui să aibă o relație. Nu o ierți pe respectiva că... Ok, nu propun nimănui să aibă o relație terță. Ok. Dar uneori e vorba de o înșelăciune iluzorie. Adică sunt persoane care sunt geloase, da? Și atunci ce fac persoanele astea? Da, să zicem, mie mi-e frică să fiu înșelat, și atunci toată frica mea, stările de moment. Toată frica mea o pun în relația cu persoana respectivă. Deci eu îi comunic persoanei respective. Și
Asta înseamnă o nepotrivire de caracter. De mult, exact, o îndepărtează mai tocmai dorința este să o păstreze, dar prioritizând această frică, o îndepărtează. Și atunci aceasta ar fi cred că principala nepotrivire de caracter, când o persoană are foarte multe frici și este foarte anxioasă. Poate vine cu fricile alea din alte relații. Sau, e adevărat, da. Asta înseamnă că nu se discută și astea, că la urma urmei nu știu cât la sută are bărbatul, eu știu, calitatea lui, în calitatea lui de soț sau în calitatea lui de mascul în relație, cât are el grijă de relație, cât trebuie să aibă. Cred că ambii parteneri sunt împărțiți 50-50. Dumneavoastră vorbiți de ce ar trebui, dar nu de ce se întâmplă. Deci de obicei de obicei modelul de comunicare e următorul. Femeia vine și se plânge și bărbatul dă înapoi și se face că nu aude. Deci nu sunt, nu sunt nici misogini. Responsabilitățile în cuplu trebuie, asta e idealul. Trebuie și e idealul, da. Și în cuplurile acestea că vorbim de longevitate, cuplurile care reușesc să fie longevive sunt cele în care bărbatul reușește să-și asume acest rol de a asculta și măcar de a comunica faptul că a auzit cererile soției. Nu-i de a struni femeia? Dacă el își atribuie acest rol de a struni, atunci intră în proporția cu o probabilitate scăzută de longevitate. Pentru că femeia tot venind, la un moment dat renunță și ori devine apatică și nu mai cere nimic. Și trece la terți? Poate da, poate nu, poate că devine nefericită și pentru că circumstanțele nu sunt prea bune pentru ea. Ori devine din ce în ce mai anxioasă, cere din ce în ce mai mult, pe un ton din ce în ce mai puternic și asta duce încet la degradarea relației. Deci, este pauza în cuplu, așa am tot citit despre, chiar așa se numește, pauza în cuplu. Este o soluție pentru rezolvarea... Dacă există o schimbare în timpul pauzei, da. De asta cere bărbatul. Draga mea, să luăm o pauză și a găsit pe altcineva. Da, dar... Ca să ne revenim. Da, dar nu pauza, zic că ar fi un model inițial, un model ideal. De ce? Pentru că, într-adevăr, în pauza aceea s-ar putea să apară altcineva. Deci, cred că care avea așteptat o soluție ar fi dezvoltarea comunicării, prezența la psiholog, deci pot să spun. A început românul să accepte, iată, terapia în cuplu pentru trecerea dificultăților într-o relație? Din ce am observat, da, au început să accepte și rezultatul a fost că a fost o cerere din ce în ce mai mare și sunt specialiști buni. Avem, cel puțin în București, din câte știu, avem psihologi buni. Deci aș recomanda oricui să caute asta, în momentul când apelezi la un specialist, înseamnă că ți-e pasă de relația respectivă. Nu neapărat. Nu? Uneori vrei să te convingi că ai făcut tot ce se poate. Să ai cuget îmbăgat. Să spună dacă ai făcut bine sau nu. După toate problemele pe care le-am auzit aici, stimați telespectatori, stau și mă întreb, odată cu problemele care vin din afară, din cauza nivelului de trai, din cauza, lipsei unui loc de muncă, evident, sunt foarte, foarte multe cauze care duc înspre dacă faci acel pas a te căsători, a-ți întemeia o familie, toate problemele astea, că trecem noi de primăvara, acea relație, după ce începi să zici cât câștigă ea, cât câștig eu, dacă ne luăm o casă, dacă ne luăm un copil, începem să ne întrebăm, să mai căsătoresc sau nu să mai căsătoresc românii? Și avem un material pregătit de ce nu se mai căsătoresc românii. Haideți să vedem dacă se mai căsătoresc sau nu. Materialul, vă rog. Concubinajul poate fi socotit drept o căsătorie de probă. Dacă tinerii îndrăgostiți reușesc să supraviețuiască aceste încercări, pot trece la următorul pas, căsătoria. Întrebarea este dacă certificatul de căsătorie ajunge în final să unească relația dintre cei doi sau să o șubrezească. La viața mea m-a interesat foarte mult de ce se despart oamenii. Deci un cuplu, de ce se desparte. Aici e atât de delicat și atât de finut subiectul ăsta și atât de interesant. Dacă nu e înțelegere și nu e armonie, nu e nimic. Și o hârtie nu te ține. Este un act care prezintă un simbol, o stimă pentru căsătorie. Și menține relația. Nu are cum să o distrugă.
Există situații în care tinerii îndrăgostiți ajung la concluzia că această conviețuire fără un act de căsătorie este mult mai bună și până la urmă o hârtie nu face cât dragostea dintre cei doi. Dacă este înțelegere și iubire, pot să meargă înainte și fără căsătorie. Ce se întâmplă însă în momentul în care, la scurt timp după căsătorie, cei doi nu se mai înțeleg? Amândoi uită să lupte să-și mențină dragostea reciprocă. Asta e explicația și vă sfătuiești pe dumneavoastră când vă veți căsători și aveți femeie, să uitați, să o respectați, să o învățați și pe ea să vă respecte și să respecte iubirea. Dacă dispare iubirea, care ea trebuie reciprocă, se ajunge aici. Mulțumim tare mult colegul nostru Cătălin și sper să ia aminte la domnul intervievat și să aibă grijă când o să aibă și el pe cineva cum o să-și păstreze relația. Revenind la discuția noastră, ok, sunt factori și din interior și din exterior care ne duc înspre, doamne, ne căsătorim sau nu. Cel mai bine e să nu. Trăim așa, cum o fi, concubinajul e la modă. Interesant e că aceste interviuri, voxuri, așa cum le spunem noi în televiziune, iată, din partea persoanelor care probabil au ceva ani de căsătorie în spate, am văzut-o pe acea doamnă care a spus că dacă se înțeleg și le este bine împreună, nu contează dacă se căsătoresc sau nu. Iată că românul nu prea mai speră, așa cum era pe vremuri, domne, e musai să se căsătorească. Da, deja mentalitatea este schimbată după vremurile astea. Eu aș avea o altă perspectivă. Căsătoria e un ritual. Asta înseamnă că dacă e făcut, accentuează foarte mult acel angajament de care am vorbit. Deci e un moment în care, da, chiar și la starea civilă, omul ăla îți spune ceva și tu spui da, în fața oamenilor, în fața martorilor. Dar poate părea puțin doisos, dar din punct de vedere, da, teoretic, poate că și experiența merge pe aceeași idee, din punct de vedere teoretic ne ajută cognitiv să ne luăm acel angajament cât mai clar, cât mai în acest ritual. Deci cred că ca un factor care ajută longevitatea, ne ajută să avem acest act al căsătoriei. Deci... Da, orice act presupune oarecum și faptul că ești proprietar, da, pe lucru pe care ai actul. De cele mai multe ori partenerii ajung să înțeleagă acest act cum că este proprietar pe viața celuilalt sau invers. N-ai zice de proprietate, dar atunci când cineva spune îmi că aparții, e ești a mea al meu, și ești că a mea, sunt da? al ei, bun, dincolo de acest aspect de posesivitate, mai e și un aspect de apropiere. Adică nu e neapărat ceva rău ca ea să fie a mea și eu să fiu al ei. E ceva ce ne apropie. Înseamnă că eu cu acea persoană avem o relație și suntem apropiați. Doamna Mituța. Depinde de cum percepe fiecare individ, părerea mea. Eu consider că prin căsătorie, prin acel act, îți iei un angajament, există o siguranță că poți continua, că poți face niște lucruri, că poți avea un copil care va fi susținut în permanență de amândoi, eu așa mi-am dorit. Depinde și ce pomenești în familia ta. Dar lipsurile pot ucide dragostea și pot ucide din păcate, și căsătoria? Cred că da. Unde rămânem cu dragostea? Ne-am iubit și nu avem de nimic. Hai să ne despărțim. Da, vedeți, simplu. Cei 3 ani care se spune că dragostea durează 3 ani. Da. Există o teorie care spune că la vârsta de 3 ani copilul, și da, în trecut o căsătorie avea ca rezultat aproape sigur un copil într-un termen de 3 ani. Deci în 3 ani un copil este relativ independent. Relativ, da? Deci nu mai are nevoie absolut tot timpul. Și nemai fiind copilul acel motiv care să țină cuplurile împreună, dragostea uneori mai dispare. Dacă nu este înlocuită sau dacă nu, așa cum spunea domnul din material, dacă nu depunem efort să întreținem focul iubirii, până la urmă cuplul se desparte. Deci unde este dragostea?
nu propun nimănui să caute sau să încerce să creeze dragostea, ci să fie foarte atent la calitatea relației, așa cum dumneavoastră știu, poate fără să-și dea seama exact. Dragostea trebuie să pornească din interior, așa cum se spune, din totdeauna, nu? La noi este ceva care vine fără să depunem eforturi speciale. Eu știu sigur ce își dorește soțul meu, îl cunosc prea bine, el știe de asemenea cam ce lucrurile astea le-ați descoperit vorbim tot timpul și nu putem să stăm unul fără celălalt. Uneori îl mai rog să plece la câte o cântare sau o emisie eu pe undeva, fără mine, asta e acum. că sunt foarte obosită și că nu știu ce, că eu mai am și o nepoțică de care chiar m-am ocupat. Foarte frumos. Să trăiască. Da, are 6 ani și sunt mândră că m-am ocupat mult de tot de ea și mai ziceam, soțul meu nu pleacă să undeva la cântare fără mine. Dar de ce? Nu se simte el se întâmplă întreg acolo. Este foarte adevărat că eu m-am lansat, întâi eu m-am lansat și era avea două discuri, avea la public, știți cum e în primă radio când l-am cunoscut. Acel șarm și glasul, care mi l-a dat Dumnezeu, am venit cu creațiile mele, am muncit enorm de mic copil. Și asta m-au consacrat într-un timp foarte scurt. Deci aveam un succes uluitor la primele apariții. Și apoi, după 2 discuri, sigur că așa au căzut lucrurile de la Dumnezeu, să ne cunoaștem. Am plecat, am pornit și am mers în viață foarte bine unul cu celălalt, creând amândoi. Ai o creator de poezie, iar spun, deci multe din șlagările mele sau ale noastre sunt create de ea. Lucruri de bun simț, noi mergem tot pe linia noastră. Practic v-ați completat unul pe celălalt. Extraordinar unul pe celălalt. Ori după niște ani, mai ales dacă mă duc singur undeva, nu am valoarea respectivă. Vă rog să mă credeți. Domnul Ridescu, sunteți mare artist, dar Doamna lângă dumneavoastră face foarte mult. Vedeți, am obișnuit lumea. Acesta este noi suntem un a obișnuit și poate toate aceste întâmplări a creat un liant așa între dumneavoastră. Dincolo de asta e și pasiunea pentru muzică, viața pe scenă, viața în cuplu, deși de multe ori se discută, domnule, dacă ai același serviciu cu soția, se cam duce relația, pentru că nu mai poți să ai și tu o viață a ta, să fii și tu liniștit. Din punctul meu de vedere, vreau să vă spun, stimați telespectatori, aceste gânduri sunt pur și simplu ale mele. Noi o să luăm o scurtă pauză, o să rugăm familia Ridescu să... O să ne certăm puțin prin cântec. O să vedeți cam cum arată un moment când se ceartă 2 oameni. Haideți să ne certăm puțin prin cântec, după care revenim aici și discutăm despre longevitatea în cuplu. Acum ne certăm prin cântec, așa e la noi la români. Familia Ridescu! Bărbățele, măi, bărbate, măi, cu tine trag numai rele, măi, bărbate, măi. N-am ce zice, ești frumos, măi, bărbate, măi, da bețiv și puturos, măi, bărbate, măi. Orice zice prea târziu, măi, nevasta mea, ești nevasta, atâta știu, măi, nevasta mea. Sunt glumeț și iubăreț, măi, nevasta mea, știi că sunt gășcănisteț, măi, nevasta mea. Noaptea cad de oboseală, măi, bărbate, măi, el vine cu răfuială, măi, bărbate, măi. De-aia plec noaptea de acasă și la singurea, că e rea și urâcioasă, dar nevasta mea. Bărbat al meu, ține-l la lemne la spart, cât ar fi de greu. Dă-i o porție a mâncare și ține-l legat, să nu mai umble nebun la iubiri prin
de necas ca mine și vă înșelați. Nu-mi pare rău de nimic, o să mă însor iar. Mi-oi găsi altă pereche, doar o viață am. Fiți ca al meu, aveți grijă, n-am surat, nu faceți mereu. Voi duce la vrăjitoare să văd leac mai ele, să ia pofta de băut și de hoină reală. Să-ți dai paralele toate, măi nevastă zău, nu mai lăsa de păcate, că ăsta sunt eu. E o vorbă, spune așa, nici dracu nu poate, când ți-o faci cu mâna ta, nimeni nu desface. Aveți grijă, măi băieți, când vă însurați, și voi fetelor frumoase când vă măritați, că noi trecurăm prin multe de când ne-am luat, iar sărneul deoparte și ne-am împăcat. Am ales Universitatea Spiru Haret. Vreau să mă pregătesc pentru viitor. Vreau să am acces la tehnologii și dotări de nivel european. Vreau să studiez alături de profesori de elită. Vreau să dau carierei mele un punct de pornire. Înscrie-te și tu la Universitatea Spiru Haret pentru succes! Universitatea Spiru Haret. Fii conectat la pulsul unei vieți studențești dinamice. Află noutăți din toate facultățile. Suntem în București, Brașov, Câmpul Lung Mușcel, Craiova, Râmnicu Vâlcea și Constanța. Doar un like și primești informații din toate campusurile noastre. Intră pe Facebook Universitatea Spiru Haret. Merită! Foaie vedea bobului, foaie vedea bobului. Nu mă pricep. Trebuie să-i las pe cei care știu să facă cel mai bine acest lucru, să cânte la instrumentele tradiționale. Ia mai toarnă-n băhărel, să petrecem cu Georgel, petrecere românească. Cine ascultă să trăiască. Sunt Georgel Nucă și vă invit să urmăriți cea mai spectaculoasă emisiune Petrecere Românească, o emisiune de muzică și divertisment. Intrăm în casele dumneavoastră cu cei mai îndrăgiți interpreți ai cântecului popular. Muzica de petrecere este special pentru sufletul dumneavoastră, romanța și cântecul de altă dată. Vă aștept la Petrecere Românească. Petrecere Românească, sâmbătă ora 20 la TVH.
stimați telespectatori, și chiar mă gândeam când îi ascultam pe Mituța și Dumitru Ridescu, bine ar fi să ne certăm când avem o problemă în cuplu, să ne certăm pe muzică, eventual să ciocnim și un pahar și să zicem cum ne-o fi acum. Mai simbolic, așa. Când ne-o fi mai rău, așa să ne fie ca acum. Exact la lucrul ăsta mă gândeam și eu. Ar fi extraordinar să pot să învăț, nu știu, habar n-am să cânt, dar la un moment dat să propun muzica. Vă învățăm noi. Aș fi onorat. Ca demers terapeutic pentru rezolvarea conflictelor. Din păcate, ceea ce se propune uneori în prezent este exact invers. Sunt puși partenerii cuplului să se bată cu perne sau să spargă pahare. Da. Din păcate, nu mai funcționează. devreme la nuntă, nu? Da, ceea ce din păcate nu funcționează și dimpotrivă accentuează. Dar aceste metode sunt și la noi, adică mă întreb. Am auzit, dar nu n-aș propune nimănui să facă. Perna aia mare. Nu, dar e simplu, când sunt nervos și sparg ceva, o să fiu și mai nervos. Chiar puțin spus perna. De regulă se sparg fețe și multe alte lucruri. Domnule psiholog, haideți să vedem dacă nu spargem perne și pahare și farfurii, dacă putem apela la o rețetă a fericirii în cuplu. Da, e simplu, dar nu ușor. În primul rând e nevoie de această calitate a relației de cuplu. Înseamnă să fiu atent la cuvintele pe care le folosesc cu celălalt. În al doilea rând, cuvintele sunt arme, mă iertați. Sunt arme și orice cuvânt spunem foarte dureroase, mai mult decât o armă, o înțepătură. Și de cele mai multe ori știu că se folosesc acele imperative. Tu ești de vină, tu nu ai fost astăzi la piață, acuzați, tu ai uitat devalorizări, nu ești în stare nimic, sau un bărbat adevărat, sau dacă mai iubi, mai ar aduce flori în fiecare zi, sau comparații, vezi, vecinul Ionelei se poartă atât de frumos, tu de ce faci așa? Deci putem să ne ducem către un alt subiect cu vecinul. Vecinul de lângă casă niciodată nu te lasă. Și după aia intervine gelozia, nu? Dacă mi l-ar da pe vecinul ca și exemplu, eu mă consider cât de cât un mascul alfa, dar așa mă consider nu vecinul, fratele sau colega mea Ioana nu mă consideră așa, dar eu așa mă consider și atunci când, dacă mi-ar zice de vecinul, clar, păi vecinul, păi du-te la vecinul. Și începem un conflict, nu? Și începe o escaladare a conflictului. Și nu mai ajunge, dar ce facem? Haideți să vedem rețeta. Că nu mai există divorț, împărțim și la revedere. Ce longevitate? Mai există longevitate în România? Se pare că există. Nu avem bani, nu avem studii, nu suntem educați în direcția asta. Mă rog, religia ne învață. Eu am auzit mai nou că odată divorțat te duci cu femeia care a avut prima cununie, dacă te-ai cununat la preot, și pe lumea elaltă. Și ca să te duci la preot să te dezlege, nu, preotul nu zice, te dezlegi prin altă cununie, care va zice că biserica ne duce către cuplu, către longevitate în cuplu. Numai că noi, din cauza nivelului de trai, din cauza ofertelor de pe piață, aș putea să spun, nu reușim să fim longevivi și să îmbătrânim lângă doamna pe care ne-am ales-o. Ori vezi din punctul de vedere al masculin. Da, asta cu ofertele de pe piață e un aspect foarte important. E teoria că bărbații au predispoziția spre relații terțe mai mult decât femeile. Așa se spune, Așa se spune, da. Și că există 3 factori care modulează această predispoziție. Și anume percepția bărbatului despre sine, cât de valoros se percepe, da? Al doilea factor este cât de disponibile sunt femeile din jur. Și din punct de vedere spațial, da, nu știu, poate într-un oraș mare sau universitar sunt mai multe oferte decât... Da. 4 femei la un bărbat. Ok. Se lucrează acum cu oferte. Da. Într-o altă comerț. Și bineînțeles și cât de pretențioase sunt femeile, pentru că dacă ar fi ca în bazme și fiecare femeie ar cere bărbatului să ucidă balaurul ca să aibă de-a face cu el, sunt sigur că mulți bărbați ar spune nu mersi. Și cât s-ar bate cu balaurul, dar nu știu dacă ar fi feți frumoși. Revenind puțin spre discuția serioasă pe care am avut-o, în momentul când sunt probleme în cuplu,
nu știu cât e de bine să încercăm să ne aducem partenerul după chipul și înfățișarea noastră, la urmă să începem cu el o transformare, sau în momentul când avem probleme să-i spunem, măi, noi avem niște probleme în cuplu și din cauza ta le avem aceste probleme, haide să mergem la un terapeut. Știți cum se spune? Că într-un cuplu există un singur lucru asupra căruia sunt de acord, că este din vina celuilalt. Deci... De cele mai multe ori adevărul este la mijloc. Da, bineînțeles că fiind terapeut, fiind psiholog, încurajez oamenii să vină. De ce? Pentru că acolo pot obține un maxim de eficiență. Bineînțeles că nu e neapărat necesar și multe conflicte și multe dificultăți se pot rezolva, uneori chiar de la sine. Dar nu-ți afectează partenerul dacă îi zici avem o problemă din cauza ta, haide să te vadă pe tine un terapeut. Adică eu mă spăl pe mâini. Nu e o problemă. Problema mea ești tu și tu ai nevoie de terapeut. Cu alte cuvinte, partenerul meu să crede puțin... Da, exact. Eu nu cred că... Adică, da, există așa ceva, dar eu nu cred că cineva poate să spună altcuiva că are nevoie de terapeut. Pentru că eu cred că trebuie să recunoască fiecare și să ia măsurile. Acceptarea este primul pas spre vindecare, da? Sau spre... Deci dacă mă sună cineva și îmi spune partenerul meu are nevoie, spun... Știți, nu cred că dumneavoastră puteți să vă dați seama de nevoia partenerului. Doar ea sau doar partenerul dumneavoastră sau doar partenera dumneavoastră poate să conștientizeze nevoia. Și asta e important pentru că cine simte că are nevoie este motivat să facă ceva. Și amândoi, sigur, simțind lucrul ăsta, merg la terapeut, că altfel... Mai degrabă aș spune, dacă dumneavoastră credeți că aveți o dificultate, ok, poate chiar dacă dumneavoastră credeți că e din vila partenerei sau partenerului, e ok. Dar pentru că dumneavoastră sunteți motivat sau motivată să rezolvați, atunci vă propun să veniți dumneavoastră. Și asta garantează de multe ori o eficiență mult mai ridicată chiar decât dacă ar veni amândoi. Pentru că vin amândoi și unul are scopul implicit, secret, vin în primul rând să se certe procesul. sau să-și verse amarul. Da, deci unul e cel care, te-am adus pe tine, lasă, vorbește tu că eu stau mai deoparte și văd eu ce fac. Ajungem noi acasă. Cel care are probleme trebuie să recunoască și el personal să meargă. Dacă vrei ca să continue cuplul, nu? Da, dacă vrei să continue cuplul și... Hai să mergem, să vedem. Și noi, dacă vrem să continuăm emisiunea, haideți să vedem materialul. Știați că despre longevitate. Materialul, vă rog. Știați că cel mai longeviv cuplu din istorie este originar din Turcia și este format de mai bine de 9 decenii? Abdullah Adigogzel și soția sa Elif sunt căsătoriți de 94 de ani, iar vârstele lor adunate dau 230 de ani. Bărbatul are 116 ani, iar femeia 114. Împreună au avut 10 copii, dintre care mai trăiesc doar 7. Întreaga familie este formată din 113 membri. Știați că menținerea unei relații amoroase este importantă atât pentru fericirea cât și pentru sănătatea dumneavoastră? Specialiștii în psihoneuroimunologie au descoperit că o relație intimă realizată are o mare influență asupra sănătății fizice, emoționale și sociale. Oamenii cu relații personale realizate sunt capabili să mențină prietenii solide și de durată. Sunt mai puțin predispuși accidentelor de mașină și au o rezistență mai mare la bolile fizice și mentale. Știați că într-o relație comunicarea este cheia succesului? Conform specialiștilor, nimic nu ucide mai sigur o relație decât lipsa unei comunicări deschise, oneste și susținute. Este contraindicat să aștepți izbunirea unei discuții pentru a-i reproșa soțului că te scoate din sărite stilul său de a trânti pe jos hainele murdare, în loc să le pună în cojul cu rufe. Așteptând, nu faceți altceva decât să acumulați frustrări, astfel că indicat este să discutați cu partenerul atunci când problemele apar. Știați că dieta menține fericirea în cuplu? Oamenii de știință americani au ajuns la concluzia că secretul împlinirii într-o relație constă într-un fapt deloc complicat. Soția trebuie să fie mai slabă decât soțul ei. Aceștia sugerează că ambii parteneri sunt mai mulțumiți atunci când femeia din cuplu are indicele de masă corporală mai mic decât a bărbatului.
Am revenit, stimați telespectatori, și am văzut un material făcut de colegul nostru Alexandru Nache. Da, s-ar părea că mai sunt și excepții care confirmă regula, dar eu încerc în această emisiune să mă conving și eu că există longevitate în cuplu și poate, cine știe, la un moment dat și eu personal pot să am parte de cineva, să-mi împart bucuriile și tristețele, ce frumos vorbesc, bucuriile, tristețele și de ce nu să ajungi să îmbătrânești. Eu cred că e frumos, la urma urmei, cred că așa a lăsat și Dumnezeu, așa a lăsat, oricine a lăsat pe acest pământ, să îmbătrânim lângă persoana iubită, să îmbătrânim frumos, să îmbătrânim lângă cineva și să ne sprijinim la bătrânețe atunci când avem cea mai mare nevoie. La urma urmei, cam asta e, să-ți întemeiezi o familie, să creezi, să perpetuezi specia, dar să fii și cu cineva, să nu fii singur atunci când îmbătrânești. Pentru că asta mi se pare cel mai trist lucru din lume. Dar până să ajungi să îmbătrânești lângă cineva, e o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Părerea, deci ideea e următoarea, că vorbeam la început de acel angajament, care uneori e mai dificil să fie asumat. Atâta timp cât angajamentul este să nu avem nicio relație de cuplu, din punctul meu de vedere, nu e ideal, dar frumos ar fi să există o relație de cuplu până la bătrânețe. Dacă angajamentul clar, conștient, asumat, este eu nu vreau o relație de cuplu, cel puțin în prezent, pentru că în viitor, da, există forțe care îi aduc pe oameni la oaltă, cel puțin în prezent, din punctul meu de vedere, este o alegere sănătoasă atâta timp cât este foarte bine conștientizată. Deci nici nu, deși susțin, da, nu neapărat din punct de vedere moral, dar din punct de vedere, să zicem, utilitar, sunt un susținător al familiei, pentru că are avantaje. În același timp nu pot să spun ar trebui toți să avem relații de cuplu și asta ar fi norma. Nu, e ok, fiecare e o alegere conștientă, da, adică nu atâta timp cât nu poate să-și găsească un partener sau nu reușește să-l păstreze, ci cât, da, ok, sunt bine singur, poate că aș fi mai bine cu un cuplu, dar deocamdată, într-un cuplu, dar deocamdată prefer să fiu singur. E ok. Cel puțin în prezent. Cum ar fi, știu eu, haideți să nu spunem dacă ar fi bine, dar atunci când întâlnim o persoană, de cele mai multe ori încercăm să-i vedem calitățile și ulterior descoperim și defectele și suntem oarecum dezamăgiți. Dacă schimbăm raționamentul, îl acceptăm pentru că are defecte și apoi îi descoperim calitățile. Există puțin, un succes în această abordare? Poate fi, dar e puțin greu de conceput pentru mine, pentru că știu că scopul oricărei persoane este să aibă o stare de bine. Ori, dacă intru într-o relație și atenția mea este pe defecte, asta nu, sunt sigur că din punct de vedere cognitiv, din punct de vedere al percepției mele, inclusiv despre persoana respectivă, oricum vă garantez că nu o să se îndrăgostească cineva de persoana respectivă dacă atenția este orientată spre defecte. Și e păcat. Deci, da, îndrăgostirea e o iluzie, îmi dă puțin spre obsesie, dar e o chestie frumoasă. Deci, cu riscul dezamăgirii, aș propune oamenilor să se concentreze pe partea pozitivă, pentru că asta creează intimitatea necesară ca mai târziu să apară și acel proiect de viață. Pe când dacă eu mă concentrez din start, dar dacă nu mi-asum acest risc să fiu dezamăgit, e mai mult o acceptare din start a defectelor și apoi să descoperim și calitățile. Accept, e nevoie să fiu atent la defecte. Deci nu, aș propune mai degrabă să-mi asum riscul să fiu dezamăgit. Da, ok, la un moment dat o să-i văd și defectele. Da, la un moment dat poate că nu o să mai fie așa bine. Dar vom vedea atunci. Eu cred că fiecare dintre noi trebuie să fim conștienți că nu suntem perfecți, că și noi avem pe ale noastre defecte. Fiecare, niciunul nu e perfect, cum zic bătrânii. Dumnezeu e perfect. Nu cred că există cineva perfect. Da, eu, de exemplu, pentru mine, un defect, dincolo de o femeie trebuie să arate, din punctul meu de vedere, trebuie să arate extraordinar, trebuie să gătească și e foarte, foarte bine. Nouă nu ne-a gătit astăzi o doamnă, dar o să vedem un cotlet de porc bine pătruns. Haideți să vedem materialul și revenim. Pentru astăzi vom pregăti cotlet de porc cu os, cu garnitură de spanac și cu cartofi în coajă.
Ok, pentru asta avem nevoie de un cotlet de porc cu os la 250-300 de grame. De ce așa foarte mult? Fiindcă conține și os. O să-l crestăm un pic ca să putem să pătrundă mai bine, să nu fie crud. Să-i dăm cu sare, puțin piper. Să punem coteletul la prăjit. Pe lângă cotlet o să punem și cartoful ca să se prăjească. Și o să punem și puțin cimbru verde. Să mai luăm o tigaie să facem și pregătim pentru garnitură. Puțin usturoi. Puțin ulei. De măsline. Puțin unt. Și puțin usturoi. Mai uitam la cotlet să nu se ardă. Și să punem niște bin. Între timp facem garnitura de spanac. Ardei roșu copt și făcut cu blendat cu ulei de floarea soarelui. După cum vedeți, a început să se reducă. Să montez prima oară spanacul. Ca să poată vedea. Ok. Acum o să montăm și cotletul, care o să-l punem pe spanac, cartoful lângă. O să punem și puțin din zeamă. Pentru o nuntă este un preparat destul de bun, foarte sățios, adică un fel principal pentru o nuntă e foarte bun. Ok, acesta este preparatul. Poftă bună! Am revenit, stimați telespectatori, am revenit și am văzut acea rețetă. Bineînțeles că știu eu, dacă îți gătește nevasta așa sau iubita, nu-i mai vezi celelalte defecte când te așezi la masă. Asta așa, ca să vorbim ce se întâmplă într-un cuplu atunci când te așezi la masă, dacă știe doamna de lângă tine să-ți facă o mâncare bună. Dar ce se întâmplă când, adică întrebarea ar fi, iubirea poate fi iertătoare, adică iubesc, sunt înșelat, l-am prins, l-am surprins și se cam duce longevitatea. Adică pot să fie iertat, mai sunt cupluri, s-au surprins, nu știu dacă reciproc sau în același timp, dar au fost surprinși, el pe ea sau el pe ea, în șifonier sau, mă rog, eu știu pe unde. Bun, a fost iubire, iubirea e dezamăgită, nu cred că poți să mergi mai departe și, draga mea, eu te iubesc atât de mult încât te iert. Mai există iubire sau există pur și simplu un interes meschin, ca să zic că e financiar, dar există acele interese din iubire, da? Nu cumva moare iubirea odată ce ai în fața ochiului adulteriu, ca să-l folosești pe Caragiale? Nu știu dacă moare iubirea, poate să... Nu, dar oricum, ce e important e că nu iubirea e cea mai importantă aici,
Deci, dar se duce longevitatea. Probabil că se duce, depinde de toleranța fiecăruia și depinde de aderența fiecăruia dintre parteneri la acel proiect de viață. Da, dacă unul dintre parteneri își asumă faptul, ok, celălalt partener, nu asta propun, dar unele persoane pot să facă acest lucru, să fie tolerante. Nu rămâi cu imaginea aia când ai găsit-o pe consoartă. Fiecare persoană cred că poate depinde de indivizi. Să rămână cu imaginea sau nu. Deci depinde de indivizi. Ca să treci peste, bănuiesc că e trebuie foarte să faci greu. și tu la fel, să fie unul și să mergi mai departe. Cred că aici ideal ar fi ca fiecare să se poziționeze vis-a-vis de acest aspect. Cred că da, și eu. Spune o doamnă în public, ierți, dar nu uiți. Ierți, dar nu uiți. Să nu vorbim mai acum de poziționări. Nu, dacă cineva alege să treacă peste, nu aș propune să aducă iar și iar în discuție ca să plătească. Pentru că asta este ce spuneam atunci. Nu infidelitatea strigă, cât gelozia celuilalt sau dorința de răzbunare. Dacă s-a hotărât cineva să treacă peste, ce aș propune ar fi să se orienteze într-adevăr, dacă poate. Ori treci, ori nu. Exact. Mai nu poți să treci cu avantaje. Exact. Spre exemplu, dacă îl surprind, să-i spun, ok, o să trecem peste asta, dar îmi cumperi o mașină. Astea sunt tranzacții care depind de preferințele fiecărui Păi tot am vorbit de oferte din jur, uite, da? Ducem cu mașină. Înseamnă că dragostea e mai dulce când se întâmplă cât o chestie asta. Da, și adică poate... ca să fie longevivă relația așa, să mai glumim, o să te trezești la bătrânețe că ai un parc de mașini pe care nu reușești să le conduci. Da. Și îți trebuie foarte mult să faci. Dar în momentul acela mai predomină iubirea sau a murit? Ok, deci chestia cu iubirea, eu nu pun atât de mare. Ok, dar eu nu am înțeles și e un lucru minunat atâta timp cât există, dar din punctul meu de vedere nu iubirea este cea care primează, factorul principal în longevitate. Relația, e clar? Relația are de suferit, fiecare încrederea persoană, nu mai există. Încrederea nu mai există. Respectul se cam duce. De ce mai avem în relație? Nu mai avem dragoste, nu mai avem iubire, nu mai avem siguranță, că nu știm ce s-a întâmplat. Da. Nu mai avem încredere, nu mai avem respect, că am văzut și atunci să-l redescoperim pe celălalt. Cum devenim longevivi? Cum trecem de acest impas? Cred că este foarte greu, dar atunci, vedeți, avem alegerea să ne concentrăm atenția asupra dorinței de răzbunare, cum a putut să facă așa ceva. Dacă cineva dorește să treacă peste acest lucru, nu că recomand, adică nu propun să iertare sau... Dar dacă cineva dorește, soluția ar fi să-și concentreze atenția asupra proiectului de viață. Da, vorbeați de defecte. Da, e un defect pe care acum îl accept. Poate mai târziu o să mă hotărăsc că nu. Dar nu acum, e defect. Un obicei, ok. E un obicei. Un defect cu o întâmplare, nu? Dar asta ar fi o alegere conștientă. Eu, în continuare, în pofida lucrurilor, vreau cu această femeie să mai avem mai puțin de un minut și să facem așa, să concluzionăm puțin după această discuție. Bun, ce trebuie să facem noi strict, rapid, la obiect, imediat după ce am intrat în relație, să visăm să îmbătrânim lângă femeia pe care ne-o dorești? Mă rog, visăm să îmbătrânim lângă ea. Deci, să ne îndrăgostim, să ne gândim, să dăm voie unei prime etape de consolidare a relației, da? Să ne gândim la beneficii, la calitățile persoanei, după care, într-o a doua etapă, să avem foarte mare grijă de calitatea relației, adică de mesajele care circulă în această relație, și în al treilea rând să conștientizăm foarte bine care este proiectul de viață în comun, adică ce vreau eu de la persoana asta. Și, bun, în același timp și să îl comunic foarte clar. Adică acel vreau mai mult, din punctul meu de vedere, nu e suficient. E nevoie să-i spun vreau asta da, cu tine. Am înțeles. Familia Redescu, un sfat scurt, rapid și la obiect. Seriozitatea, altfel un cuplu nu poate continua. Am înțeles, care va să zic că seriozitate ne trebuie în cuplu, ne trebuie iubire, încredere, ne trebuie foarte mult ca să devenim longevivi într-o Românie în care din ce în ce e mai greu să îți întemeiezi o familie. Mulțumim tare mult, te rog, Cristina. Vă mulțumim pentru că ați fost alături astăzi aici la Siesta Show și vă așteptăm și pe Facebook Siesta Show. Ascultăm acum încă o melodie cu doamna Mituța și cu domnul Dumitru Ridescu. Hai la muncă, mândra mea, nu că mi-e frică de ea.
Ești că soarele răsare, nu că mă încălzește tare. mă însurai, îmi luai muiere, vai de păcatele mele. M-ai luat pentru iubit, nici de cum pentru muncit. Spală-te mândru pe față, nu că apa-i rece gheață. hai că porumbui de sapă, nu merg că mă transpir toată. Sapa-i grea și iarba-i mare, nu mai pot fi ca o floare. De mă vede soarele, se măresc rândurile. mai mândru în sat cu mine, Merg, da să mă gătesc bine. hai mândru în sat la nuntă. Uite că ta-s primenită, dă, Doamne, doar sărbători, să nu mă trezesc în zori, să dor până la amiază, soarele să nu mă vadă. Dacă vrei să stai la soacră, scoală-te de dimineață, cheamă păsările toate și aruncă-le bucate. Ai grijă de porci și vacă și de pâinea după vatră, și dacă ai de spălat rufele de la bărbat. Este bine, măritată, dar să nu ai soacră acră. Însurat este mai bine de a ține soacra cu tine. Mulți se iau după muiere, se duc la ea în avere. Nimic nu e rău în asta, dacă îți iubești nevasta. Să nu aveți zirea mare, oameni lăsați gura moale, și fiți cu unul cu altul, ca să nu vă râde satul. Nu-mi fotografia. Sunt prizoniera ta. Sunt prizonierul tău. Sunt comandant de cursă lungă. Deci pleci. Nu mai avem nicio șansă. Care e situația servomotorului? Nu se poate apropia să dea remorca. Ne scufundăm înainte de a ajunge la adăpost. Cer aprobarea să abandonăm vasul. Ai vrut să vezi inelul lui Saturn. Maria și Marea, azi ora 20:30 la TVH. Cauți răspunsuri? Vrei dreptate? Vrei să știi ceea ce spun specialiștii? Nu interpreta legea după bunul tău plac. Urmărește-ne în fiecare luni la emisiunea De fapt și de drept. De fapt și de drept. Luni ora 22:30 la TVH. Cum ai reacționa știind că viața pe care o meriți este trăită de altcineva? O minciună nemărturisită poate să modifice realitatea.